Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem ce vor să ne mai spună cărțile de această dată pentru voi. Și voi începe cu un pachet de cărți pe care nu l-am mai folosit atât de des, că de folosit l-am mai folosit acest pachet de cărți, dar nu atât de des. Și astăzi, nu știu de ce, dar am avut așa o intuiție să încep cu acest pachet. Bun, păi, în primul rând la voi văd că abundența este o stare de spirit. Asta este un lucru foarte bun dacă sunteți din punct de vedere al spiritualității, stați foarte, foarte bine și aveți încredere în Dumnezeu. De ce? Pentru că dacă ați ajuns în acel punct în care încrederea voastră în Dumnezeu este 100% în viața voastră, urmează să curgă doar lucruri frumoase. Dar bineînțeles că mai sunt și anumite lucruri mai înțepătoare care vin, dar aceste lucruri un pic care vă înțeapă sunt doar pentru cumva a vă face să reveniți cu picioarele pe pământ. Ce vi se recomandă voi aici în primul rând? Să nu mai folosiți cuvinte cum ar fi diavol sau mai știu eu ce alte cuvinte negative. De ce? Pentru că indiferent cât de mult credeți voi în Dumnezeu, indiferent cât de mult încercați să vă agățați de o bucurie în momentul în care poate la o mică ceartă sau chiar poate atunci când vorbiți cu cineva, în limbajul vostru sunt acele cuvinte, da? Vă trage toată energia în jos și să nu înțelegeți de ce. Acum sunteți supărate, acum se întâmplă ceva, parcă nu vă puteți bucura de bucuria voastră. Tocmai din acest motiv, pentru că chiar și într-o simplă conversație este posibil să folosiți acel cuvânt. Da? Și atunci este bine să țineți puțin cont și să vă corectați. Mai avem această carte, Viața trăită cu intenție îmi aduce prosperitate. Da? Deci voi trebuie să vă setați intenții. Intenții că ce dorință vreți să vi se îndeplinească? Păi cu tare și cu tare. Ca să vi se îndeplinească dorința respectivă, voi ce faceți? Da? Adică, vrei să îți cumperi o mașină nouă. Bun, ce faci pentru a-ți cumpăra o mașină nouă? Da? În primul rând trebuie să ai un serviciu, în al doilea rând trebuie să știi să-și gestionezi banii și așa mai departe ca să poți să ai mașina nouă. Că dacă stai în vârful patului și spui vreau să am mașina nouă nu o să vină. Da? Deci trebuie să și faceți ceva. Adică, cum se spune, Dumnezeu îți dă, dar în sân nu îți bagă. Chiar o să spun și o mică povestioară, știu că mă lungesc puțin, dar pentru a vă da un exemplu și pentru a înțelege de ce se spune Dumnezeu îți dă, dar în sân nu îți bagă. Era o persoană care în permanență își dorea tort, pentru că vedea la alte persoane în momentul în care își țin ziua că au tort. Și tot timpul, Doamne, dăm tort, Doamne, dăm tort, Doamne, dăm tort. Dar niciodată nu s-a uitat în cămara sa să vadă că are ingredientele necesare pentru a face un tort. Întotdeauna a așteptat ca tortul să vină gata făcut. E clar că tortul gata făcut niciodată nu i-a venit până când a primit în vis, i s-a arătat Dumnezeu și i-a spus: păi tu ai ingredientele necesare, ai tot ce trebuie, ce-ți lipsește ca să faci tortul, da? Și abia atunci a înțeles că Dumnezeu îți dă ceea ce ai nevoie, dar în sân nu-ți bagă, adică trebuie să faci și tu ceva din punctul ăsta de vedere. Bun, dar hai să trecem mai departe, pentru că ne-am lungit puțin, dar sper ca fiecare dintre voi să aibă ceva de învățat și să învețe ceva din ceea ce am spus. Bun, hai să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru voi astăzi. Aici vorbim despre zodii de foc, zodii de apă, de data aceasta.
Da, exact ceea ce vă spuneam. Voi pe când vă bucurați puțin mai bine, parcă apare ceva care vă strică bucuria. Din acest motiv trebuie să aveți un pic mai multă grijă și la cine povestiți bucuria voastră și cum procedați pe mai departe. Și dacă într-adevăr, pentru că aici am spus, într-adevăr, zodiile de foc și zodiile de apă predomină, dar asta nu înseamnă că nu sunt și zodii de aer, da? Sunt și zodii de aer sau zodii de pământ. Bun, aici văd că cineva se gândește la un examen și indiferent despre ce este vorba, ce conține, în ce constă acest examen, să știți că îl veți lua. Doar că puțină atenție la cine povestiți și cum povestiți. De ce? Pentru că în anturajul vostru aveți o persoană care, posibil să fie o persoană cu ochii căprui sau chiar să aibă și un tatuaj, da? Care nu se prea bucură de reușitele voastre. Și în momentul în care află că voi ați reușit într-un anumit plan sau că aveți o anumită idee pe care vreți să o și puneți, da, în practică, în momentul ăla persoana respectivă vă fură ideea. Deci de asta vă spun un pic de atenție din punctul ăsta de vedere. Voi cred că deja ați constatat acest lucru, v-ați dat seama că există această persoană și chiar veți lua măsuri din punctul ăsta de vedere și veți încerca să vă apărați. Într-adevăr, în unele situații este vorba despre partener sau despre parteneră. Parcă nu vă vine să credeți că chiar persoana de lângă voi să nu se bucure pentru voi, dar cumva vă este greu să înțelegeți acest lucru, dar e clar că și trebuie să depășiți acest obstacol. Într-adevăr, vă simțiți victimă și pe bună dreptate, este normal, doar că ce nu a înțeles aici persoana de lângă voi este faptul că voi sunteți o persoană perseverentă, dar și când vă puneți anumite ziduri față de persoana cealaltă, păi nu mai trece nimeni de ele, indiferent cine vine și ce spune. Da? Doar că această persoană vrea să cumva să fure, să zicem așa, din laudele voastre, din ceea ce faceți voi și să și le însușească, de ce nu? Adică dacă voi aveți o idee să faceți o afacere, această persoană face în așa fel încât să spună la restul că ideea îi aparține sau chiar să vă fure ideea și să facă afacerea respectivă pe numele său, da? Ceva de această natură. Dacă aveți o reușită la un examen, merge la prieten, la cunoștințe și spune că datorită vouă că datorită lui sau ei ați avut reușită la examen pentru că v-a susținut sau pentru că, nu știu, a vorbit cu cineva și așa mai departe, dar nu neapărat că a și făcut lucrul respectiv. Doar că este genul de persoană căreia îi place să se laude destul de mult, dar cu reușitele altora. Într-adevăr, aveți destul de multe obstacole, destul de multe lucruri mai puțin plăcute, ca să zic așa, care tot intervin, dar e bine că, așa cum am spus, voi sunteți persoane perseverente și veți face tot posibilul să treceți peste aceste obstacole. Chiar dacă voi, să zicem, v-ați despărțit de curând de persoana dragă vouă, de persoana pe care o iubiți, într-adevăr, este o perioadă mai grea pentru voi, dar cu siguranță veți reuși să treceți peste acest obstacol și odată ce ați înțeles că această persoană nu este benefică pentru voi, e ca și cum ați dat cel mai greu examen din viața voastră și ați reușit. Exact așa vă veți simți. Voi sunteți persoane care, indiferent dacă sunteți fermier, agricultor, leadership, sunteți persoane care reușiți, pentru că sunteți persoane care nu vă dați bătute atât de ușor. Sunteți persoane destul de comunicative din punctul ăsta de vedere și totodată pentru că sunteți foarte buni comunicatori și reușiți în ceea ce vă propuneți.
Cumva, voi în această perioadă treceți printr-o perioadă care era necesar să se întâmple, pentru că dacă în perioada asta dacă lucrurile nu se întâmplau într-un anumit fel, voi poate nici acum nu conștientizați care era adevărul. Poate din afară a venit cineva și v-a spus: băi, vezi că omul ăsta te sabotează, băi, vezi că omul ăsta te trage în jos, băi, vezi că omul ăsta nu știu, îți face așa și așa. Dar parcă totuși n-ați vrut să credeți că se poate tocmai omul în care voi aveți atât de multă încredere să facă lucrurile astea. Însă ce să vezi, datorită lucrurilor care s-au întâmplat și se întâmplă în această perioadă, voi vă dați seama de adevăratele intenții ale acestei persoane. N-ar fi nimic exclus ca în unele situații această persoană să fie zodia leu sau poate că să aibă un ascendent în zodia leu sau orice altă planetă, da? Poate să fie și o astfel de situație, dar nu în toate cazurile, bineînțeles, pentru că știți cum se spune, nu există pădure fără uscături, așa și fiecare zodie are uscăturile ei. Este necesar să aibă loc această finalizare, indiferent sub ce formă este ea. Unii dintre voi poate vă despărțiți de iubit-iubită, alții poate terminați o școală, un curs, da? Sau poate renunțați la un job, dar indiferent despre ce finalitate este vorba, este o finalitate necesară. Nu este o finalitate care stai să mă gândesc, o fi bine, o fi rău și așa mai departe. Nu este o finalitate necesară, este o finalitate care trebuie să se întâmple pentru ca voi să vedeți de fapt care este drumul vostru pe mai departe. Într-adevăr, această finalizare, indiferent că e vorba de școală, indiferent că e loc de muncă, indiferent despre iubit-iubită, un pic parcă vă face să vă simțiți dezamăgiți, debusolați, că nu știți încotro să vă îndreptați, la ce ușă să bateți și așa mai departe, doar că liniștiți-vă puțin și veți vedea că lucrurile vor decurge de la sine, chiar nu trebuie să depuneți voi foarte mari eforturi. Adică, dacă îți cauți un loc de muncă, e suficient să duci niște CV-uri și ai să constați că cineva te sună. Dacă, nu știu, ai terminat o școală, la fel. Te gândești ce vrei să faci pe mai departe cu școala respectivă pe care ai terminat-o sau cursul, da? Și la fel să dai, dacă ai finalizat cu o relație, la fel, dă-ți șansa să întâlnești un alt partener sau o altă parteneră, da? Pentru că nu se termină totul aici și nu toată lumea este la fel, da? Deci, indiferent ce vreți să începeți nou, cu siguranță pentru voi va fi o reușită, pentru că voi stați foarte bine la capitolul intuiție. Nu m-ar mira ca unele dintre voi chiar să faceți partea asta a ezotericului sau chiar poate vreți să mergeți la un curs de tarot, de astrologie și așa mai departe, numerologie, eu știu, pe fiecare dintre voi în funcție de ce vă atrage. De ce? Pentru că e clar că aveți o intuiție aparte și vreți cunoștințe mai multe și dacă deja ați participat la un astfel de curs, cred că în perioada imediat următoare chiar vă implicați în a face o meserie din aceste cursuri pe care voi deja le-ați făcut. Poate că nu aveți suficientă încredere în voi în acest moment pentru a face lucrul acesta, dar mergeți cu toată încrederea înainte pentru că nu aveți nimic de pierdut. Știți cum se spune, dacă nu încerci, nu câștigi, că n-ai cum. Dar dacă încerci, poți să constați că poți câștiga. Și ca în orice meserie, sunt plusuri și minusuri. Ideea este să aveți încredere în voi și să mergeți pe acest drum mai departe dacă asta vă atrage. Dacă nu, în funcție de fiecare, ce o atrage. Din punct de vedere al relațiilor, mie aici mi este foarte clar că veți întâlni o persoană nouă, o persoană care vă va face foarte, foarte multă bucurie, o persoană care stă foarte bine din punct de vedere financiar, o persoană care
este darnică. La început această persoană pare mai zgârcită, pare mai egoistă, pare mai retrasă, dar în timp, odată ce apucă să pună sentimente, această persoană se deschide în fața voastră ca și cum e genul de persoană care în momentul în care se deschide oferă totul pe tavă, dar până se deschide e puțin mai greu și o să vă dați seama de acest lucru pe parcurs. Această persoană nouă pe care o veți întâlni este acel gen de persoană care se ocupă de mai multe lucruri în paralel. Este posibil să aveți impresia că vă neglijează în anumite momente, doar că nu este că o face că se centrează pe altcineva, ci pe faptul că este genul de persoană care muncește destul de mult, iar focusul său este pe muncă și mai apoi pe relație. Dar bineînțeles că cu timpul, în timp ce veți cunoaște această persoană, vă veți da seama de lucrurile acestea și vă va fi din ce în ce mai ușor. Hai să vedem. Deci aici este foarte clar că în viața voastră apare o persoană nouă. Vreau să vă gândiți la o întrebare pentru că vreau să aflăm răspunsul dintr-o carte. Da? Gândiți-vă la orice întrebare vreți voi. Hai să vedem. Gândiți-vă la o întrebare, iar eu voi deschide cartea și să vedem care este răspunsul cărții pentru voi. Pregătite, pregătiți de răspuns? Haideți! Da, uite, dacă v-ați gândit în legătură cu această nouă persoană pe care o veți întâlni, da, această persoană, răspunsul este da, veți întâlni o persoană nouă și te va face să te simți bine și, într-adevăr, este persoana potrivită pentru tine, da? Deci, așa că priviți spre viitor, răspunsul este da, indiferent de întrebarea voastră. Așa că dacă persoana la care v-ați gândit în momentul în care ați pus întrebarea este persoana care vă face să vă simțiți bine, într-adevăr, este persoana potrivită pentru voi. Dacă nu, nu. Da? Deci aici fiecare dintre voi e bine să vă gândiți la întrebarea pe care ați pus-o, indiferent despre ce este vorba, despre o persoană, despre un lucru, poate să fie vorba despre oricine, orice, da? Dacă lucrul sau persoana respectivă te face să te simți bine, atunci, da, este ceea ce cauți. Dacă nu, nu. Bun, eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!